Rip, Andrei! Ai făcut ca să-mi dai să nu te... Da! Dar ai filmat? Da. Am filmat că l-a făcut Dorone schema de Iisus Hristos. Ba, nu, n-am făcut-o. N-am filmat-o din Naurac. Că am oprit ăsta, am oprit că n-a zis Rareș. Mamă, dar cum se vedea la finalul videoul ăla. Stai așa să fac pe ăsta, să vezi cum se vedea. Să te joci până la frate. Ei, mamă! Mă răzbun pe Gheorghe! Vino cu ea! Unde fugi? Unde fugi? Unde fugi? Îmi place puțin camera să vezi. Uitați-l pe bossul! Like! Fugi și s-a debat! Fugi! Nu te bat! Nu! Nu! Are de jos să... Da, așa face. Gata, acum arată. Oleo, deci la revedere cu acest episod, papa!